au personaje de legendă. Noi îl avem pe Păcală. Ia veni să dai banii, papa! Păi dacă nu dai banii, eu te tai, bă! Ia-te! Hă! Cel mai năzdrăvan erou al românilor. Ia sunt, bă! Fratele vostru, Păcală! Din ce treci, mă, băiatule? Din ce treci? Din prostia altora! Deci de mai ești. Cine te-o fi adus pe tine pe lume, nu știu? Barza! Cel mai înțelept nebun din toate timpurile se întoarce să o ardă periculos în mileniul al treilea. De unde și încotro? De afară înăuntru. Vorbești cu mine în doghi. Mai sexy ca niciodată, cu gura mai bogată ca oricând. Într-o țară mitică unde toți sunt șpriți. Eu sunt bețiv și ratat. Dar citesc. Păcală reîncărcat are din nou ultimul cuvânt. Isteți. Lume. Dar hârtie ai? În 2006, Păcală este din nou printre noi. Bine ai venit, bă! Și după el, potop de veselie. Păi să știi că am crezut că glumești când mi-ai zis că ești în pom. Bă, băiete, eu când glumesc vorbesc serios. Și vine să ne dea lecții de umor sănătos. Noi râdem unul de altul și dracu râde de toți. Cine s-o supăra întâi, ălalt să-i taie nasul. În 2006, Păcală revine cu acte în regulă Eu am venit cu barza, bă, nu cu pluta. și pus pe comedie. Denis Ștefan, Sebastian Papaiani, Anemona Niculescu, Valentin Teodosiu, Magda Catone, Virgil Ogășanu, Mitică Popescu, Adriana Trandafir. Păcală se întoarce. Un film de Geo Saizescu. La vremuri noi, Păcală se întoarce. Te face satul de râs. Dar ce? Nu cumva v-a supărat? Nu, fiule, nu. Glumesc. Din 9 iunie în cinematografe.